Am avut perioade, ani în care, inclusiv în supermarketuri, am livrat mere, dar nu direct prin o cooperativă de la Voinești. Și în rest, la diverse firme, persoane fizice care au ca obiect de activitate comercializarea legumelor, fructelor, vin la depozitul care îl dețin, într-adevăr, intermediari. La fermele mari cu producții mari este imposibil ca să te ocupi și de valorificare în sensul de a merge direct pe piața agroalimentară și să stai să vinzi la vânzare cu amănuntul. Deci automat trebuie să livrezi de la sediul fermei la prețurile care se oferă. Prețurile care se oferă la poarta fermei reprezintă cam o treime din prețul de vânzare cu amănuntul.